Salut! Numele meu este Negui Șerban, iar în acest video o să vă prezint utopia mea europeană. În primul rând, să răspundem la întrebarea ce este o utopie. Ei bine, utopia reprezintă un proiect imaginar, irealizabil. Mai bine zis, o teorie fantezistă care preconizează o organizare ideală a omenirii. Utopia este irealizabilă deoarece nu toți avem același ideal, fiecare dintre noi percepe idealul și perfectul într-un mod diferit. Pentru mine, Europa perfectă constă în egalitatea de șanse dintre toți locuitorii statelor membre, indiferent de naționalitate, religie și nu numai. Pe viitor, îmi doresc să mă uit în trecut și să realizez câte progrese au fost făcute. Vreau să trăiesc într-o Europa sigură, lipsită de conflicte armate ce lasă în urmă un adevărat dezastru. Vreau să trăiesc într-o Europa verde, lipsită de poluare. Vreau să trăiesc într-o Europa civilizată, în care nimeni să nu fie discriminat. Vreau să trăiesc într-o Europa în care granițele să fie doar niște linii pe hartă, iar în realitate să existe libertatea de mișcare între toate statele. Pe zi ce trece, se fac progrese spre a forma o Europa perfectă, iar unele lucruri deja au fost puse în practică. Spre exemplu, formarea Uniunii Europene sau a spațiului Schengen ne ajută să putem călători în alte state doar cu un simplu act de identitate, iar crearea unor acorduri economice și comerciale între țări au făcut posibil ca mărfurile pe care le cumpărăm și le întâlnim la orice pas să poată tranzita un întreg continent într-un timp foarte scurt. Astfel de lucruri și măsuri duc cu pași mici, dar siguri, către formarea unei Europe perfecte de care noi și viitoarele generații să fim mândri și recunoscători că o avem.